Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. De data aceasta am ajuns în Corsica, suntem la Domen Peraldi. Voi avea mai mulți invitați, printre care și Amaury și Charlotte. Dacă îi cunoșteați până acum pentru vinurile care le poartă numele, astăzi împreună cu ei o să aflăm originea cramei serbe. Prima mea invitată de astăzi este Mihaela Dupois. Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragă Mihaela, bine ai revenit la podcastul Wines of Romania și îți tare mulțumesc pentru că m-ai invitat în acest loc absolut extraordinar, pentru prima dată pentru mine în Corsica și evident la Domen Peraldi. Îmi pare foarte bine că ne vedem din nou, că sunt din nou oaspetele tău și îmi pare și mai bine că de data asta ești și tu oaspetele meu și într-un loc atât de exotic, de neașteptat și, cum îi zicem noi, foarte sexy. Așa este și sper să o luați să o primiți ca și pe o provocare cei care ne urmăriți și ca pe o invitație, de ce nu? Este un loc care merită descoperit, indiferent că sunteți iubitori de vinuri sau de frumos. Mihaela, care este legătura între crama serve și Domen Peraldi? Dar cu toate că îmi dau seama că n-am povestit foarte mult lucrurile astea, cei care ne știu dintotdeauna au și aflat până acum că crama serve s-a născut la Domen Peraldi. Din dorința lui Guy de a explora și alte dimensiuni ale viticulturii, nu numai viticultura insulară, corsicană, și din inspirația pe care a avut-o și norocul pe care l-a avut să nimerească în România un loc unde a găsit că există extrem de mult potențial neexploatat pentru vinuri de mare calitate. Și deci aici, pe această terasă unde ne aflăm noi, într-o seară de iulie, la un pahar de roze, a fost inventat Serve, numele lui Serve, Societatea Euro-Română de Vinuri de Excepție, și a început aventura lui Guy în România alături de mine. De câte ori ajungi aici, la Domen Peraldi din Corsica? Vii des? Vin mai puțin des decât am venit în ultimii ani, pentru că, ce să spun, legătura mea personală cu Domen Peraldi a început să fie mai puternică după ce l-am pierdut pe Guy, din păcate, și rolul meu aici a fost în special acela de a păstra această frumoasă moștenire familială pentru a o transmite mai departe generațiilor următoare și copiilor lui Guy. Și atunci, în primii ani, chiar veneam o dată la 3 săptămâni, pentru o săptămână aici în Corsica, ca să învăț cum se desfășoară lucrurile aici, venind cu experiența din România. Cunoșteam domeniul, dar nu-l cunoșteam în amănunt, așa cum trebuie când ești un gestionarul care își asumă acest rol. Ei, și din fericire, puțin câte puțin, copiii lui Guy au început să se apropie de viața economică a domeniului și 2 dintre ei, Charlotte și Amaury, primele 2 cuveuri pe care noi le-am făcut de altfel în istoria noastră de vinificatori, au decis să se instaleze aici cu familiile lor și copiii și trăiesc în Corsica deja de aproape 4 ani. Deci eu vin aici acum cam o dată la 6-7 săptămâni. O să-i cunoaștem în câteva momente pe Amaury și pe Charlotte, dar între timp vreau să te întreb, Mihaela, cum se potențiază cele 2 crame, Domen Peraldi și crama serve? N-am fi putut. Fără Peraldi n-am fi putut și Peraldi cred că n-ar fi ajuns unde este fără serve. La început ne-am tras toată inspirația și experiența și know-how-ul de la Peraldi, după care încet a început un schimb de informații continuu între noi, lucru care cred eu că ne-a ajutat pe fiecare în parte și pe noi ca și grup, pentru că până la urmă suntem un grup, o familie,
care conducem două business-uri de vin, care se ghidează după aceleași valori, după aceleași mentalități. Multă lume îmi spune când vine aici sau din România sau când vine în România din Corsica, că se simte că e aceeași mână, aceeași filozofie în spate, că se simte că aparține același grup de oameni. Așa este, și sunt foarte mândră de lucrul ăsta și sunt foarte mândră de faptul că încet, încet reușim să aducem generația următoare în povestea noastră. La domeniul Peraldi este a treia generație, la Serve va fi a doua. Mihaela, dragă, ce vreau să te întreb, atât pentru mine, cât mai ales pentru cei care ne urmăresc și ne ascultă acasă, care este secretul atunci când vine vorba de familie unită, de a reuși, așa cum tu ai făcut-o, să unești, să ții unită familia și mai mult decât atât, să fii proprietarul unei afaceri de familie. Pentru că, cum ai zis, doi dintre ei duc mai departe, Paul, fiul tău la fel, preia. Care este secretul în a ține familia unită și a-i face să fie nu doar frați, ci și prieteni? Dragoste. Dragoste și foarte mult respect. Eu nu mai am altceva de zis, Mihaela, m-a emoționat ca de fiecare dată și eu îți mulțumesc. Abia aștept să-i cunoaștem pe copiii tăi și pe cei care duc mai departe filozofia unei afaceri de succes, în primul și în primul rând, punând în valoare iubirea ca și valoare principală. Absolut, absolut. Și eu de-abia aștept să-i cunoașteți. Eu sunt foarte mândră de ei deja. Ai și de ce. Mulțumesc. Haideți să-i cunoaștem. Hai! Acum o să o cunoaștem, o să o descoperim pe Charlotte. Charlotte, welcome to Wines of Romania podcast. Merci. Charlotte, I would like to share with our viewers the story of Domaine Peraldi and of your family. Oh, ça c'est une longue histoire, parce que l'histoire va commencer en fait dans les années 1500 et quelques, avec nos ancêtres qui ont hérité en fait de cette terre sur laquelle on se trouve, et puis petit à petit qui ont également mis de la vigne et créé en fait les premières récoltes en fait de ce domaine. Et puis ça s'est un peu perdu, ça a été un peu oublié. Et finalement c'est mon grand-père dans les années 60 qui a refondé le domaine tel qu'on peut le voir aujourd'hui. Donc qui a planté de la vigne au milieu d'Ajaccio. Et déjà le maire de l'époque lui a dit « Mais monsieur le comte, vous n'y pensez pas, vous êtes complètement fou de mettre de la vigne ici. C'est comme si vous mettiez des moutons place de la Concorde. » Ok, aujourd'hui c'est encore plus vrai qu'autrefois. Et on aime beaucoup ces moutons place de la Concorde qu'on tient absolument à conserver aujourd'hui avec Amaury, avec Guillaume, avec Clémence et avec Mihaela aussi qui nous aide à continuer tout ça. Charlotte, you just mentioned about story and history, but what about the story of this pepper tree? Ah, ça c'est un peu particulier parce que ici, on est dans la maison familiale que mon grand-père a construite en même temps qu'il a repris le domaine dans les années 60. Et cet arbre en fait a exactement le même âge que la maison. Donc nous, nos premiers pas, on les a fait ici. On a grandi sur cet arbre. Il y a des photos aussi avec mon frère où on est tous les deux en train de grimper à cet arbre. C'est notre premier arbre où on a grimpé. Et petite particularité, c'est que c'est un arbre, un poivrier. Et ici, on plante beaucoup de chacarelle, qui est le cépage phare de la l'AOC Ajaccio. Et ce cépage peut être apparenté au pinot noir. Sa différence avec le pinot noir, c'est ce côté poivré. Et finalement, quoi de mieux qu'un poivrier pour en parler? What has in common Chacarello with Cuvée Charlotte? Chacarelle et Cuvée Charlotte. Oh, peut-être la finesse et l'élégance, mais je ne suis pas la meilleure pour juger ça. But can we taste together Cuvée Charlotte and see the tasting and what comes out, making a parallel between the wine and yourself, because you somehow gave the name, or your father gave the name to the Cuvée Charlotte. C'est une idée de papa. Mais oui, avec grand plaisir, il faut tester pour en parler. Un moment, luăm paharele, luăm sticla cu vin și continuăm degustarea. Garçon? Fratele meu. Merci. Hai, poftiți! Merci. Merci. Și avem și La fameuse cuvée.
Santé. Santé. I don't know if there is any true wine lover in Romania that doesn't know and never tasted Cuvée Charlotte until now, you know? It's a very important wine for the Romanians and the wine lovers that are in love with Romanian wine. Mais quand je suis allée en Roumanie, quand j'étais petite, je me souviens que papa me présentait comme la cuvée Charlotte. Et ça m'exaspérait parce que j'ai dit, mais je ne suis pas juste une cuvée, je suis une personne aussi quand même. Considérez-moi en tant que telle. What was your age? Ah, j'avais 15 ans, 16 ans quand il y avait ça et je le vivais très mal. Mais maintenant, c'est quand même une grande fierté et un grand honneur en fait d'avoir cet héritage-là de papa. What do you think that you have in common with the wine besides the name? On est toujours le moins bon juge pour soi-même. Et finalement, c'est plus facile d'entendre les autres en parler. Mais je pense que quand papa a voulu construire cette cuvée, peut-être qu'il a vu en moi peut-être une force insoupçonnée et qui s'exprime assez bien dans ce vin, mais toujours avec une certaine élégance et une certaine finesse, ce qui n'est pas le cas à toute heure de la journée, on ne va pas se mentir. Pour autant, je pense qu'il a voulu aussi, grâce à ce vin, donner ses lettres de noblesse au vin roumain, et ce que je crois qu'il a réussi à faire. You know, we are going also to introduce your brother, Amaury, but before we are going to invite him here, would you describe Amaury? Oh, je suis la moins bonne juge encore. C'est un petit frère. C'est un petit frère. Non, Amaury, il est peut-être l'organisation à l'état pur, le côté très militaire. C'est sûrement ses études de cuisine qui lui ont donné ce côté droit et très caractériel. Mais c'est une cocotte minute. Il monte vite en pression, mais c'est toujours pour de bons aliments. Voilà. Merci, Charlotte. Cheers. Looking forward to have you as well in Romania and sharing your passion and your knowledge in wine with all the wine lovers and the lovers for love and good life. Would be my pleasure. Thank you. Thank you. Dragilor, alături de mine i-am pe Amaury Dupois, Diane Dupois, correct? Amaury, for those who are watching to this podcast, what's the connection between Domaine Peraldi and Serve Winery? Le lien entre ces deux domaines, c'est l'amour. C'est l'amour pour celle qui est là, déjà, pour de nos jours. Mais en fait, le domaine Peraldi a été créé par mon grand-père par amour pour ses terres, qui étaient des terres de famille. Et ensuite, ça a été perduré par mon père qui a rencontré ma mère. On a eu 4 enfants ensemble et on travaillait sur ce domaine pendant 30 ans. Et mon père a décidé donc de tenter l'aventure roumaine dans les années 90 et s'est remarié avec une seconde femme, Mihaela, avec qui il a créé entièrement le domaine de Serve. Your father also gave the name together with Mihaela to this cuvée, right? Oui. How would you describe Cuvée Amaury as a wine? What has in common with your personality or character, if you can say that? La cuvée Amaury est une cuvée donc à base de Sauvignon blanc, de Chardonnay et de Feteasca Alba. Le Sauvignon blanc et le Chardonnay sont des cépages qui apportent beaucoup de parfums, d'aromatiques. Le Feteasca Alba, c'est la tradition, c'est la Roumanie et c'est les racines. You just described the wine that has your name. What about Charlotte? And not about the wine I am talking, but about your sister. How would you describe your sister? Comment je pourrais décrire ma sœur? Ma sœur, j'ai beaucoup de chance de la voir et de travailler avec elle, déjà. Ça, c'est une certitude. Ma sœur, c'est quelqu'un qui aime ce qu'elle fait. Elle aime ce qu'elle fait, elle est très bonne dans la communication, dans les échanges avec les autres. Et on est complémentaires, puisque moi, j'ai tendance à être plus dans les terres, cachée, et elle est plus au contact des autres. Voilà.
it's a business family, and not only together with your sister and brother are you running the business, but also Diane is involved. Diane, what's your role for Domaine Peraldi? What are you doing here? Au domaine, je m'occupe de faire découvrir aux Ajacciens et aussi aux personnes hors Corse, de faire découvrir le domaine via les événements, que ce soit au domaine ou à la villa. Ici, la Villa Peralde est en bas, le domaine pour tout ce qui est visite, dégustation, aussi des événements en bas sur un nouvel espace qu'on a mis en place. Et voilà, de faire aimer le domaine aux autres, comme nous l'aimons en tout cas en Corse. Dragilor, după dialogurile avute cu Charlotte și cu Amaury, i-a venit vremea lui Paul. Paul, bine ai venit la podcastul Wines of Romania. Bine te-am găsit și îți mulțumesc că m-ai primit la podcast. Eu îți mulțumesc că m-ai invitat aici într-un loc absolut paradisiac. Înainte să te întreb de generații, de cramaserve, cum i-ai descrie tu pe frații tăi Charlotte și Amaury? De obicei primesc întrebarea asta referitoare la vinuri, că ele sunt cumva mai cunoscute în țară decât ei ca personaje. Amaury, încep cu el că mi-e cel mai simplu, este într-adevăr fratele meu din altă mamă, cum zice englezul, my brother from another mother. Ne înțelegem foarte bine, cu toții ne înțelegem foarte bine. Noi ca frați și cu Guillaume avem o legătură mai așa masculină. În schimb eu cu Amaury chiar avem o legătură puternică și chiar l-aș numi fratele meu și dacă n-am avea contextul. E un tip pe cât de modest, pe atât de adânc înrădăcinat și pe cât de muncitor, pe atât de creativ cumva. Adică pentru mine e un exemplu, deși e un pic mai mic ca mine, tot timpul a fost așa o... Stai un pic, cu 2 ani jumate aproximativ, nu? 2 ani jumate, da, deci e bine mai mic ca mine chiar. Iar Charlotte este foarte similară soră mic cumva, din punctul ăsta de vedere, fiind și mai mare, ele două sunt cele mai mari. E partea aia serioasă a frăției, e cea la care ne uităm cu toții să ne luăm cumva câteodată reperele și e și comunicatorul grupului, pentru că are background-ul ăsta de jurnalism care se tot vede, ea nu-l scoate în față, dar îl tot vezi, că are cumva talentul ăsta de a pune problema, știi? Paul, tu reprezinți noua generație a cramei serve. Ce înseamnă pentru tine asta sau care este rolul tău în noul capitol de care ne bucurăm cu toții, de ce nu, atunci când vine vorba de crama serve? Băi, în primul rând o responsabilitate, acum și când ai spus-o, mamă. E o responsabilitate enormă, în primul rând, e un privilegiu enorm în al doilea rând și e un teren de joacă dacă îl vezi ca atare, știi, că cumva vorbind de ce înseamnă esența serve, e cumva, și probabil de asta suntem aici, e prelungirea tradiției lui Guy de a face vin și e de fapt amprenta pe care el și-a pus-o pe această tradiție. Și cumva plecând de la esența asta, cred că și noi încercăm să facem același lucru, să luăm tradiția și cu respect pentru tradiția asta grea și mare pe care o avem, să punem pasul următor și să ne punem și noi la rândul nostru amprenta pe ce înseamnă viitor. Ai putea să faci o paralelă între schimbul de generație în România, în cazul de față crama serve, și schimbul de generații la Domaine Peraldi, aici în Corsica, unde ne aflăm? Paralele sunt multe și sunt și multe diferențe. În primul rând, una din lucrurile pe care le-am văzut trecând prin cele două schimburi de generații și prin succesiune, că practic prima succesiune a fost cea de la Guy la mama ca și păstrător, care a survenit, din păcate, în momentul în care Guy s-a prăpădit acum mai bine de 10 ani. Și am observat ce înseamnă amprenta asta unei vechi familii și cât de natural e pentru ei să predea. Și tot ce vine cu asta, organizarea și spiritul în care se face. La noi e prima dată când facem chestia asta. Și în general în România noi n-am prea avut de predat. Așa, am avut comunismul care a tăiat acest ciclu vechi de predări. Și e un experiment. Avem multă inspirație de aici și mama și eu ne încărcăm, va ieșit acolo, o să ne iasă și nouă. Nu e ușor, că sunt o grămadă de clash-uri de-astea de generații, dar ce e mai degrabă la noi, ce văd eu mai degrabă la noi,
este că are și componenta asta emoțională. Neavând o structură pe care să te bazezi, cumva ai ocazia, tot ce n-ai, exista o vorbă, tot ce nu rezolvi la tine ca om trebuie să îți reflectă copilul tău când e mic, ce nu rezolvi la el când e mic ți-o reflectă și mai tare când e adolescent și dacă nu rezolvi și când e adolescent, să te ferească Dumnezeu să ai de predat un business, că atunci sigur o să trească să-ți regleze relația, că n-ai de ales. Și cumva asta se întâmplă și la noi. Ne reglăm pe zi ce trece și ne cunoaștem unul pe altul și pe sine pe zi ce trece și e un proces emoțional pe cât e și unul de business. Nu pot să nu te întreb, pentru că ai menționat copii mai devreme, cu V Amaury, cu V Charlotte, dar există și un Sisi și Pax. Da. În două cuvinte despre aceste două cuveuri. De ce se numesc așa aceste două cuveuri? Sisi și Pax sunt copiii mei. Sisi e fiica mea care are 10 ani și Pax, pe care îl cheamă Paul, ca și pe mine, are 4 ani. Sunt vinurile, dacă vrei, care ies din tiparul tradițional serve, au niște ambalaje noi și sunt într-adevăr niște vinuri care exprimă foarte bine, cel puțin Sisi o exprimă foarte bine pe Sisi. Pax, și el fiind mic și vinul fiind tânăr, vor evolua împreună și vom vedea cum, în ce direcție și ce aspect al comportamentului lui Pax îl surprinde vinul, dar la Sisi e într-adevăr o congruență ciudată între caracterul ei și caracterul vinului. Paul, te-aș ruga să transmiți un mesaj celor care se află oarecum în postura ta, în poziția ta, nu neapărat în lumea vinului, dar care se regăsesc în momentul în care au ocazia sau responsabilitatea de a duce mai departe povestea familiei, indiferent de industria în care se află. Poate persoane care se află mai mult sau mai puțin la vârsta ta și care au ajuns la momentul preluării ștachetei din partea familiei. Ce pot să zic e că e probabil cel mai important proces prin care poți să treci ca om, cumva. Adică a aduce împreună componenta asta de business cu cea familială și a încerca să construiești mai departe ceea ce nu poți să-ți asumi ca și fondare, ca și început. Cum ziceam, pe lângă o responsabilitate e și o super ocazie. Și cred că singurul lucru pe care îl poți face într-un context de genul ăsta este să pășești cu recunoștință pe ce există și să construiești cu hotărâre și cu încredere și în tine și în ce ți-a fost dat mai departe. Restul sunt detalii, dar esența cam asta e. Îți tare mulțumesc, Paul. Nu avem în momentul de față un pahar în mâinile noastre cu vin, dar dacă am avea un vin, ce am avea? Îl și propunem celor care ne urmăresc sau ne ascultă, dar dacă ar fi, cu ce vin am ciocnit în momentul acesta așa la închidere? Cu un Guy de Pau. Dar nu cu Guy de Pau pe care îl cunoaște lumea, ci cu Guy de Pau de aici, din Corsica, care este un rosé. Pe care noi l-am degustat aseară și a fost extraordinar. Da. Adică este extraordinar. Este în continuare și probabil că o să facem și în seara asta. Și e un vin pe care de foarte curând îl găsiți și la noi pe site și pe care îl recomand ca și etalon de rosé și ca și expresia ceacarel de care am mai tot vorbit și care e soiul corsican autentic. O să urmeze și un podcast dedicat ție în întregime. Până atunci, fiți pe aproape și să vedem ce zice mama ta așa la final la încheiere. De discuții, dialoguri. Hai să vedem. Haide! Dragilor, mă bucur tare că am avut ocazia să-i descoperim și să-i descoperiți pe Amaury, Charlotte și Paul. Mihaela, te simți o femeie împlinită? Cum să nu? Mai ales după ce am văzut și eu astăzi, a fost o zi plină de emoții, de amintiri, de gânduri pentru viitor, știi? A fost așa ca o bornă, ca un punct de aducere aminte și de poziționare în prezent și pentru viitor. Apropo de viitor, ce planuri de viitor ai atât pentru serve cât și pentru domen Peradi? În general, ce planuri de viitor? În afară de
vacanțe? Îmi doresc ca să reușim și la Serve ce am reușit la Domen Peraldi, și anume ca generația următoare să preia încet, încet și fără grabă, da? În tihnă, cum se spune, responsabilitățile unei astfel de companii, pentru că nu sunt puține și sunt foarte complexe. Știu că lucrurile astea vor veni, am încredere totală în ce ne rezervă viitorul. Ce este cea mai mare realizare, că mă întreb dacă mă simt o femeie împlinită, este faptul că copiii noștri, ai lui Ghi și ai mei, pentru că noi, în afară de Serve, n-am avut niciun copil împreună, sunt la fel și se înțeleg minunat și colaborează foarte bine. E extraordinar că se inspiră unii pe ceilalți. Asta mi se pare un mare plus în orice situație. Și va fi mai ales pentru vinurile, cramele și povestea acestor realități pe care voi le-ați consolidat, clădit în cazul cramei Serve. Avem aici un vin în față. Eu, când am ajuns astăzi aici cu vinul roze, vreau să zic că am început călătoria la Domen Peraldi aici în Corsica și cred că va rămâne mereu un vin de referință pentru mine atunci când mă voi gândi la acest domeniu și la această țară minunată. Mihaela, înainte să încheiem acest podcast, unde se găsesc vinurile domeniului Peraldi? Pentru cei cărora le-am făcut poftă și am făcut curioși, unde pot să achiziționeze vinurile produse aici în Corsica? E simplu, se pot achiziționa pe site-ul domeniului și se pot achiziționa și din România, unde încercăm să importăm din când în când vinurile Peraldi și să le aducem în atenția publicului și amatorilor de vinuri din România. Deci se găsesc. Da. Așadar, dacă vreți, cu siguranță le veți găsi și vă invit să le vreți, pentru că chiar merită. Închin un pahar în cinstea ta, în primul rând, a celor care aduc bucurie atât în familia voastră, cât și în viața celor care iubesc vinurile bune, indiferent că sunt produse în România sau în Corsica. Multă sănătate și în continuare inspirație în tot ceea ce faceți și veți face. Mulțumesc mult, Marinela, și ție îți doresc la fel. Mulțumesc! Vă mulțumesc că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Acest podcast este inspirat de Programul Național Deschidem Vinul Românesc, dezvoltat de Carrefour România. Ne vedem data viitoare cu un nou episod al podcastului